Bun găsit, dragii mei! Abia așteptam să vină această zi, acest moment în care să vorbesc despre acest subiect, ordinea nașterii, în care să aduc continuitate cu copilul al patrulea, copilul al cincilea, copilul al șaselea și poate avem timp să vorbim și despre copilul al șaptelea. Așa cum am spus în materialul trecut despre copilul care alege să vină în viața părinților, primul copil, al doilea copil, al treilea copil. Sigur că este o mică diferență acolo unde mama a făcut avort până să nască primul copil sau între nașteri, există o ușoară diferență față de copiii care vin în această ordine, acolo unde mama nu are avorturi, și copiii vin fix în această ordine a nașterii. Așa cum vă spuneam, am rămas la copilul care alege să vină în familie, al patrulea la număr. Acest copil vine în familie să arate părinților că există și alte oportunități. Vine să îi scoată practic pe părinți din acele limitări, din acele constrângeri. Asta datorită faptului că așa venim cumva cu această moștenire genetică și bineînțeles că copilul al patrulea vine să taie niște legăminte, să taie niște acte de loialitate pe care părinții le-a preluat de la părinți, bunici, moși, strămoși și așa mai departe. Copilul al patrulea vine să rupă aceste legături, vine să practic să arate că nu trebuie să duci această moștenire până la capăt, sigur atât cât poate el să ducă, pentru că copilul al patrulea are o putere de a face lucrurile astea, însă nu le are la îndemână. Trebuie să facă niște eforturi ca să răzbată în viața lui. Copilul al patrulea este un copil tot de mijloc, da? Dacă ne gândim la o familie cu 7 copii, cu 8, cu 10, chiar cu 6, tot ceea ce este peste copilul al doilea, că este al treilea, al patrulea, al cincilea, se numesc copii de mijloc, copii mijlocii. Acești copii care sunt mijlocii între primii și ultimii, acești copii sunt sociabili, pentru că ei, iată, au frați mai mari, au frați mai mici și ei sunt cumva la mijloc, ei sunt foarte sociabili, ei sunt deschiși, cu atât mai mult față de persoanele care sunt de vârsta lor, sunt foarte deschiși, se împrietenesc foarte repede, sunt volubili, sunt copii care au intenții înalte, au aspirații înalte. În raport cu părinții, vin să facă și niște lucruri mai puțin cunoscute de părinți, chiar un pic stranii pentru părinți, pentru că vine să taie acele șabloane, acele tipare cu care părinții vin în viața asta și copilul al patrulea alege cumva să taie aceste tipare, gata, până aici a fost, trebuie să ieșiți din acest tipar. Și face tot felul de lucruri ieșite din aceste tipare în care se află părinții. Este un copil muncitor, este un copil ușor influențabil, este un copil săritor, ba chiar de multe ori, dacă se află într-un cerc, într-un grup de persoane sau în anumite grupuri unde se iscă conflicte, să zicem, sau neînțelegeri, copilul care alege să vină în această ordine cu numărul 4, el întotdeauna va fi cel care vrea să aplaneze lucrurile și de cele mai multe ori el trebuie să facă și eforturi, adică de multe ori el vine și ia această inițiativă, hai să facem pace,
cu riscul că eu trebuie să plătesc ceva ca să facem această pace, cu riscul că eu fac un compromis ca să se ajungă la această pace și el își asumă asta. Copilul cu numărul 4 este un copil care nu este atât de bine ieșit în față, el are nevoie de mult efort ca să fie cumva văzut, ca să fie cumva... el este un fel de oglinda neagră a familiei, el este un fel de... pentru că în el stă această imagine și negativă și pozitivă de la părinți, dar sigur că părinții nu-și recunosc această latură negativă și atunci copilul numărul 4 vine să le arate, uite, știți, voi aveți și partea asta. Fie că vă vindecați, fie că nu vă vindecați, această parte este în voi și trebuie să o acceptați. Depinde de părinți care îi acceptă și depinde de... pentru că între părinți și copilul al 4-lea de multe ori se iscă niște conflicte, de multe ori există neînțelegeri, da? Cred că cei care ascultă și se regăsesc dar trebuie luat în calcul să fie copilul numărul 4 în această ordine de la Dumnezeu, adică fără avorturi anterioare. Că altfel, dacă există avorturi, înseamnă că copilul preia și de la cel care nu s-a născut și de la cel care este în prezent. Dacă el este al 4-lea, dar practic ar trebui să fie al 5-lea cu cel care a fost avortat, atunci el preia și de la numărul 4 și de la numărul 5 niște caracteristici și sigur e ceva mai mult de dus pentru copil. Copilul numărul 4 vine într-un final adică el luptă până într-acolo încât vine să arate, hei, trebuie să tăiați aceste șabloane. Eu vin să vă arăt asta, dacă nu faceți nimic pentru voi, am să fac eu lucruri ieșite din comun ca să vă arăt că se poate și acceptându-mă așa cum eu sunt, copilul numărul 4, voi vă acceptați partea voastră din interiorul vostru pe care nu ați acceptat-o. Acea umbră pe care nu ați acceptat-o, care ați considerat că nu vă aparține. Copilul numărul 4 vine să vă arate, eu sunt partea voastră nevăzută. Ori mă acceptați, ori n-aveți încotro. Sigur că există până la urmă, că exact cum am spus, copilul numărul 4, el alege să facă compromisuri și de cele mai multe ori pe cheltuiala lui și atunci cumva vine să creeze acea cale de mijloc. Dincolo de acest aspect, are o ușoară mândrie, are nevoie de validare multă copilul numărul 4, pentru că el în momentul în care se naște, el știe că mai are alți frați în fața lui și el știe că atenția lui este restricționată cumva, chiar dacă el, după el, nu mai are altul la vremea când el se naște și când conștientizează. De fapt, nu trebuie neapărat să conștientizeze, că asta vine prin natura situației. El știe că iubirea, atenția de la părinți și cu atât mai mult de la mamă, el trebuie să o împartă cu frații de dinainte. El devine ușor invidios că alții au fost înaintea lui. Copilul numărul 4 îl plăcea ca să fie el primul, el ultimul, el cel văzut, el cel aplaudat, el, din păcate, aceste lucruri nu se întâmplă pentru că de aceea alege să fie copilul numărul 4. Dar este un copil puternic, este un copil care întotdeauna aduce întregirea. 4 vine ca să încheie cercul, 4 vine ca să aplaneze, 4 vine ca să liniștească, 4 vine mai mult pentru ceilalți, nu prea vine pentru el, pentru că el este partea urâtă din părinți și el vine să arate ca părinții să lupte pentru ei și în același timp vine în raport cu frații, vine și nu numai cu frații, el vine cumva să aducă aceste coborâri, urcușuri, adică să arate că nu există numai foarte bine sau deloc bine. El vine cumva să arate că există un echilibru. Către ce vă îndreptați, trebuie să vă îndreptați cu echilibru.
cu răbdare, cu atenție, aș zice că este un copil norocos dincolo de eforturile pe care le face, adică el este focusat pe exterior, dar pentru el personal cumva el e născut ca să primească, lucrurile astea. Trec mai departe la copilul cu numărul 5. Copilul cu numărul 5 e aerian, e în lumea lui, e debusolat, nu știe încotro să o ia, nu-și cunoaște direcția, ușor influențabil și foarte manipulabil. Copilul cu numărul 5 este copilul care nu-și cunoaște direcția, însă în raport cu părinții vine să arate acele părți din părinți care nu sunt explorate. Vine să arate că îi trebuie să iasă din acel univers limitat. Copilul cu numărul 5, copilul cu numărul 5 vine să arate că există nelimitat, dar inclusiv el învață această nelimitare. Trăiește cumva sub influența celorlalți, are multă nevoie de validare, este dependent, aș putea să spun, copilul cu numărul 5 este dependent de atenție, de validare, de aplauze, el face eforturi, nu neapărat prin muncă, face eforturi ca să obțină o etichetă a ceea ce este el, ci mai mult face eforturi ca să arate ceea ce nu este el. Și atunci, cumva, în părinți, copilul numărul 5, în părinți, este acea latură, exact cum spunem noi, credem în Dumnezeu. Păi crezi în Dumnezeu, dar ai putea să arăți cum se manifestă asta în viața ta? Părinții nu știu ce să spună. E cam așa este copilul numărul 5. Crede în ceva, nu știe să pună în practică, are niște abilități foarte bine înnăscute, însă pentru că el are un orgoliu foarte puternic, copilul cu numărul 5 are, pe măsură ce are multă abilitate socială, are și multă prostie, fiind ușor manipulabil, ușor influențabil, caută cumva ca prin tot ceea ce acumulează să-și creeze un puternic eu. Dar sigur că acest eu puternic este din ego și nu din euul divin, fapt care îl conduce pe acest copil cu numărul 5, îl conduce către a fi mai puțin sociabil, a-l scoate din centrul atenției. Sigur că el își dorește să fie în centrul atenției, dar își dorește atât timp cât el este validat, cât el este văzut. Dacă el este acolo în grup și e ca și când nu-l vede nimeni, el iese de acolo pentru că nu-i face bine. Nu-i face bine pentru că acestui ego îi trebuie hrană și dintr-un grup unde nu te bagă nimeni în seamă, nu prea ai ce să hrănești ego-ul de acolo. Și atunci copilul cu numărul 5 vine să-și creeze o lume a lui. Este acea lume interioară din interiorul mamei, din interiorul tatălui. Este acea lume interioară neexplorată. Mama nu-și explorează această zonă, tata nu-și explorează această zonă, vorbind de zona de necunoscut, și atunci copilul cu numărul 5 alege el să vină în viața părinților ca să-i scoată din acea zonă și să-și exploreze părțile acestea până la punctul de infinit, până la punctul de libertate.
Copilul cu, ia să vedem ce mai mi-am trecut eu aici, copilul cu numărul 5, am spus că este ușor manipulabil, este un copil muncitor, are o minte, aș putea spune, îngustă, pentru că își creează limite, are niște impresii foarte bune despre el, duce până la narcisism, dar asta pentru că el se sustrage din comunitate, din grupurile din care face parte și își creează o lume a lui în care își creează o impresie despre el și are impresia că acela este adevărul și merge pe direcția lui în viață pe acea linie că el deține adevărul. Dacă există cineva în viața lui care vine și dărâmă acel adevăr, s-a terminat, cerul cu pământul s-a destrămat în fața lui, trebuie să o ia de la zero, să-și construiască din nou un eu, să-și construiască din nou un orizont puternic, fapt ceea ce îl conduce către situația aceasta de a fi un copil sustras, un copil rebel, un copil ușor pierdut, aș putea să spun. Dacă n-ar avea interese pentru el, ar fi un copil care și-ar crea o lume a lui în care toată lumea să-l aplaude, ca să spunem așa. Copilul cu numărul 5 are nevoie de idoli. El are nevoie, el fiind ușor influențabil, el are nevoie de niște exemple puternice. El caută cumva să copieze acele exemple. Are nevoie, de, exact cum am spus, de idol, dar dacă își alege un idol care, să zic că e mai puțin ortodox, doar pentru că îi place, eu știu, cum vorbește sau cum dansează sau cum prezintă nu știu ce material, se focusează pe aceasta și pierde din vedere că el are și alte capacități pe care trebuie să și le dezvolte. Și creează o lume a lui interioară, nu știe să-și fructifice pentru că are niște abilități foarte puternice, nu știe să și le fructifice pentru că el nu se ajută pe el să-și dezvolte aceste abilități. Și mă refer aici la talanți, pentru că fiecare copil se naște cu niște talanți. Este foarte important să descoperim acești talanți. Este foarte important să descoperim și să îi înmulțim. Pentru că dacă nu îi înmulțim, n-am făcut nimic. Deci este un copil muncitor, un copil care e dependent de validare, de aplauze, de laude, atunci când el nu mai primește toate acestea, s-a terminat pământul, s-a terminat cerul și pământul pentru el, este dărâmat, se duce imediat în cochilia lui și își creează un fel de ancoră din care să se poată hrăni, să poată să iasă din nou din această rebeliune în care el se afundă. Merg mai departe cu copilul, deci am spus 4, 5, 6, copilul numărul 6. Copilul numărul 6 este oglinda a răutăților familiei. Copilul numărul 6 este și muncitor. El are câte puțin din fiecare. Este și muncitor, și creativ, și rebel, și distractiv, și inconștient, și delăsător, și frustrat, și neîmplinit. Aș zice că este un copil care este așa la limita vieții. Ce îmi dă Dumnezeu? Nu se străduiește să facă el foarte mult, pentru că este exact acea zonă din interiorul părinților, acea latură care, cum spunem noi, zona de confort. Acea zonă de confort, mie bine, ce trebuie să mai muncesc eu, este cumva acea parte din părinți. Copilul cu numărul 6 vine să arate părinților că trebuie să iasă din zona de necunoscut. Copilul cu numărul 6 le arată părinților ce se află în ei, adică pe de o parte se află boală, se află suferință, necredință, neputință, pe de altă parte există
zonă de bucurie, zonă de prostie, zonă de credință, zonă de... Deci, cel mai bine ar trebui să fie un echilibru. Copilul cu numărul 6 vine să arate acest echilibru, că ar trebui părinții să ajungă în acest echilibru. Copilul cu numărul 6 nu prea este un copil care să lupte, el mai repede alege ceea ce rămâne de la ceilalți, el se mulțumește câteodată și cu ceea ce primește. N-aș zice că este un copil fruntaș, copilul cu numărul 6 nu este un copil fruntaș, este un copil mai puțin puternic, este un copil sensibil, este un copil cumva care vine să spună părinților că există acea zonă de saturație. Știți cum e, de exemplu, ca și o informație. Adunăm. Dar ce faci cu informația? Ei, copilul cu numărul 6 vine să arate părinților că există mult în ei, dar dacă nu explorezi acele zone, dacă nu dezvolți acea latură, acele laturi, dacă nu dezvolți acele abilități, nu-ți folosește la nimic. Și atunci trebuie să suporți consecințele. Copilul cu numărul 6 vine să aducă în față rezultatul acelor zone neexplorate. Știți cum e, dacă te trezești de dimineață, departe ajungi, dacă nu te trezești, s-ar putea să nici n-ai ce să mănânci în ziua respectivă. Ei, copilul cu numărul 6 vine cumva să stabilizeze și să le arate oglinda părinților că această zonă ei n-au explorat-o. Dragii mei, mă opresc aici pentru că văd că timpul trece foarte repede și o să continui data viitoare cu copilul 7, 8, 9, eu știu dacă avem timp și 10. Vă mulțumesc, abia aștept să văd ce părere aveți despre acest material, cum rezonează pentru voi, dacă vă regăsiți, dacă aveți întrebări. Nu uitați să dați like, să dați share și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Vă îmbrățișez și vă doresc seară minunată!